Aurel Popescu este în momentul de față președintele PSD Târgu Jiu și și-a păstrat postul și după pierderea alegerilor din municipiu. Mai mult decât atât, acesta a fost declarat incompatibil de către Agenția Națională de Integritate, riscând să nu mai fie inclus în sondajul pe care PSD îl va face în toamnă pentru desemnarea candidatului la primăria Târgu Jiu în 2020. Totul depinde de organizația municipală. Deci eu vă spun că dacă cineva își imaginează că va fi trecut pe această listă doar pentru că își dorește personal, eu spun că lucrurile nu sunt tocmai așa, pentru că organizația va conta foarte mult în alegerea finală, întrucât dacă nu ai o organizație puternică în spate, riscurile sunt foarte mari și atunci trebuie să fim conștienți că toți ne dorim același lucru, să susținem persoana sau persoanele cele mai avizate pentru candidaturile din 2020. În aceste condiții, Aurel Popescu susține că viitorul candidat, oricare va fi el, va trebui să fie sprijinit total de către organizația locală. În opinia acestuia, va trebui selectat candidatul care să câștige sigur fotoliul de primar, să obțină majoritatea în Consiliul Local și să aducă voturi și la nivel județean. Dacă ne dorim cu adevărat să recâștigăm primăria Târgu Jiu, și să nu fie nici cea mai mică teamă că nu am avea suficient de multe voturi pentru a conduce Consiliul Local și Consiliul Județean din 2020 până în 2024, atunci nu avem decât să ne hazardăm și să aruncăm pe piață tot felul de nume doar din dorința de a ne fi pronunțat numele ca potențial candidați pentru aceste funcții în administrația publică locală. Socialdemocrații gorjeni vor selecta candidatul la fotoliul de primar de Târgu Jiu în urma unui sondaj care va avea loc cel mai probabil în luna octombrie a acestui an.